Bună seara, doamnelor și domnilor, mulțumesc că sunteți cu noi. Vorbim în această seară despre situația de la Primăria Târgu Jiu. Vom analiza felul în care s-a făcut dezăpezire. Vorbim și despre situația din Consiliul Local, pentru că e clar, acolo par să se fi purtat niște negocieri din moment ce proiectele primarului trec cu unanimitate. Majoritatea PSD-ALDE susține aceste proiecte. Vom vorbi și politică, pentru că în PSD se poartă negocieri pentru funcțiile de secretar de stat pe care organizația PSD Gorj le-ar putea obține. Alături de mine în studio este președintele PSD Târgu Jiu și viceprimarul municipiului Târgu Jiu, Aurel Popescu. Bună seara! Sărbana, bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Să eliminăm subiectele politice ca să ne putem întinde în restul emisiunii pe probleme de administrație. Aș vrea să vă întreb întâi și întâi cum explicați oamenilor ce s-a întâmplat în PSD vis-a-vis de cazul Ișvan. Pentru că ați fost acuzat că într-o acordare cu Florin Cârciumaru ați fi luat decizia aceea la municipiu, s-au făcut o felul de speculații pe această temă și aș vrea să spuneți cam cum s-au petrecut lucrurile și cum s-a ajuns la această situație unde PSD-ul, ca imagine, a avut de pierdut în zilele astea. Au fost, într-adevăr, scoase în spațiul public tot felul de variante de lucru, au fost interpretate în fel și chip evenimentele pe care le-am avut în cadrul organizației municipale a Partidului Social Democrat în această perioadă de timp și nu mi este deloc absolut comod să văd că, într-adevăr, se aruncă înspre organizația PSD Târgu Jiu și, în mod special, către Aurel Popescu niște acuze deloc fondate. De ce spun acest lucru? Pentru că într-una din ședințele pe care le-am avut la Biroul Permanent Municipal, colegii mei au solicitat în mod expres prezența domnului Ion Ișvan la următoarea ședință de birou permanent municipal în vederea unei analize și a unor discuții vis-a-vis de activitatea domniei sale în cadrul biroului și în cadrul organizației municipale. Subliniez acest lucru, analiza activității politice, pentru că, într-adevăr, la următoarea ședință, domnul Ișvan a fost invitat, așa cum era normal, nu puteam judeca în lipsă o persoană sau activitatea unei persoane. Am solicitat să fie prezent la următoarea ședință de birou permanent municipal, unde am ținut să precizez că activitatea domnului Ișvan va fi analizată doar din punct de vedere politic, nu managerial. Nu cred că ar fi fost corect ca noi la biroul permanent municipal să analizăm activitatea managerială a domnului Ișvan, atât timp cât cu circa o lună de zile înainte, corpul de control al Ministrului Economiei a fost prezent aici în Târgu Jiu. Și urmarea acestei vizite și a evaluării pe care trebuia să o facă privind activitatea managerială a domnului Ișvan, trebuia să pună la dispoziție factorilor de decizie din conducerea județului evaluarea făcută. Ei bine, la ședință am discutat despre activitatea politică, am constatat cu toții că domnul Ișvan nu s-a sustras de la a participa la evenimentele și la acțiunile pe care organizația municipală le-a avut în perioada trecută de timp. A fost prezent alături de noi și a demonstrat că este alături de organizația municipală, drept pentru care nu am considerat că ar fi cazul să se ia o măsură, indiferent de ce natură, asupra membrului sau vicepreședintelui Ișvan Ion în ședința respectivă. La o primă evaluare, atunci, în cadrul ședinței, mi-am dat seama că părerile sunt unele pro, altele contra activității domnului Ișvan, dar în ceea ce mă privește, cred că de departe am luat cea mai bună soluție, nesupunând la vot activitatea politică a domnului Ișvan. Când de fapt problema era de fapt una managerială. Problemele care s-au ridicat acolo s-au ridicat vis-a-vis de
comportamentul pe care l-a avut domnul Ișvan față de unele cadre didactice, de atitudinea pe care a avut-o vis-a-vis de aplicarea unor legi care privesc în mod special învățământul, și atunci nu cred că era corect ca noi să îl judecăm din acest punct de vedere. Este foarte adevărat, nici nouă nu ne place atunci când unul dintre noi are de suferit din punct de vedere financiar. Nici nouă nu ne place dacă suntem obligați să aplicăm legea, o lege care nu convine tuturor. Dar domnul Ișvan a explicat aceste lucruri, chiar dacă nu era obligat să o facă în cadrul ședinței BPM, a explicat acest lucru încă o dată, și anume a explicat că nu a făcut decât să aplice legea și așteaptă, așa cum așteptam și noi, un punct de vedere, un răspuns de la Ministerul Economiei, Ministerul Educației, scuze, vis-a-vis de câteva puncte pe care le subliniau colegii noștri de partid referitor la o lege a unor sporuri sau a unor avantaje financiare pe care le-ar fi avut și nu le mai au. Drept pentru care am considerat că nu este normal să împart organizația în două, jumătate împotrivă, jumătate pentru, sau nu știu care ar fi fost procentul pentru, da, sau contra, și atunci am spus foarte serios că dacă, din punct de vedere politic, nu-i putem reproșa nimic lui Ion Ișvan, din punct de vedere managerial, nu este cazul ca noi să luăm o decizie în cadrul ședinței respective. Bun. Biroul Permanent Județean, în schimb, a considerat că este corect să se ridice această problemă. Eu m-am abținut atunci când s-a ridicat problema, pentru că știam ce s-a întâmplat la ședința Biroului Permanent Municipal. Am adus la cunoștință colegilor mei discuțiile pe care le-am avut în cadrul organizației municipale la Biroul Permanent Municipal. Au fost păreri de asemenea pro și contra, și chiar voturile au fost cumva împărțite. Surpriza cea mare a fost aceea pe care Ministerul Educației ne-a oferit-o prin a nu mai considera relevante evaluările făcute în perioada trecută, și cu toții așteptăm acum din direcția Ministerului Educației o nouă perioadă de evaluare a inspectorilor generali, inspectorilor generali adjunți și directorilor caselor de S-a retras prima evaluare. A fost o surpriză pentru noi să vedem că s-au acest lucru, și ce ar fi în evaluările astea, mă rog, da, asta acest lucru discuție nu mai este valabil. De aceea și la Casa Corpului Didactic se impune o nouă evaluare, ca și la cei doi inspectori, general și general adjunct. De aceea cred că este bine să vedem care este punctul de vedere al Ministerului Educației, înainte să ne pronunțăm. Dar au fost două chestiuni care au fost intens mediatizate și aș vrea să le lămurim. Una dintre ele a fost că PSD era normal să se detașeze, cunoscându-se faptul că domnul Ișvan are niște probleme, odată ca imagine, în interiorul corpului didactic. Așa cum știți și dumneavoastră, au fost plângeri din partea profesorilor, inclusiv la partid, și alte probleme de natură penală care deocamdată nu sunt foarte clare în spațiu public, dar se tot speculează pe baza acestor lucruri. Și o altă chestiune care la fel a făcut obiectul mai multor materiale de presă a fost acela că
Ișvan știe foarte multe lucruri despre colegii de partid și cumva că în urma unui șantaj ar fi reușit să-și obțină această susținere ca până la final la municipiu să nu se întâmple nimic și cu mica suspendare, dar de fapt în birou permanent nu s-a discutat, în comitetul executiv nu s-a discutat nimic, deci practic nimic. Sunt pure și simple speculații. Nu putem sau nu poate cineva să facă dovada acestor acuze aruncate pe piață. Iar în ceea ce privește comitetul executiv, acolo am discutat o problemă foarte la zi, aceea de organizarea congresului de sâmbătă 10 martie. Problemele organizatorice înseamnă foarte mult pentru noi și chiar era nevoie ca la acea conferință să se discute aceste lucruri cu foarte mare seriozitate, cu maximă seriozitate, urmând ca în viitor, în cadrul unui comitet executiv județean, să fie purtată o discuție și vis-a-vis de ce s-a întâmplat la organizația municipală în acea ședință. Cred că este foarte bine să avem foarte mare grijă vis-a-vis de atitudinea pe care o avem și vis-a-vis de speculațiile care sunt pe piață, pentru că nu putem acuza un om doar pe simple presupuneri, simple speculații, sau nu putem face trimitere către anumiți factori de decizie, că sunt politici, că sunt administrativi, doar pentru că se discută în spațiul public anumite lucruri. Sunt lucruri care pot să afecteze imaginea, indiferent a persoanei, a partidului, evident. Foarte mult și lucrurile acestea trebuie să ținute cumva sub observație. Vom vedea ce se va întâmpla în ceea ce privește speculațiile cu privire la faptul că ar fi fost de fapt toată povestea asta, toată încleștarea cu Ișvan în război al voințelor între dumneavoastră și Florin Cârciumaru. Ce ne puteți spune? Nu, este exclus. Între mine și domnul senator Florin Cârciumaru este o atmosferă cât se poate de corectă, de normală. Am purtat permanent discuții în toată această perioadă de timp pe problemele politice pe care le-am avut, organizatorice pe care le-am avut, pentru că nu este foarte ușor să punem în aplicare toate strategiile pe care le avem. Fiecare dintre noi știm ce obligații avem, eu la organizația municipală, domnia sa la organizația județeană. Sunt provocări care ne așteaptă și provocări pe care trebuie să le ducem la bun sfârșit. Iată, este acest congres care trebuie foarte bine pregătit. Sunt delegați care trebuie să fie prezenți la congresul organizat. Conferința a desemnat și a luat și o decizie foarte clară, pentru că s-a luat în discuție și această temă de susținere a domnului Liviu Dragnea pentru funcția de președinte al Partidului Social Democrat în continuare. Au mai fost câteva lucruri foarte importante vis-a-vis de modificările din statut și de organizarea conferințelor județene, de organizare teritorială a fiecărei organizații în parte, începând cu comune și terminând cu municipii, reședințe de județ. Deci toate lucrurile astea le-am discutat înainte de conferința județeană cu domnul senator Florin Cârciumaru și, bineînțeles, o temă a fost și aceasta Ion Ișvan. Și unul și celălalt am fost de acord cu ideea de a trimite puțin în timp această discuție după ce va fi o evaluare managerială făcută de către corpul de control. Vom relua și noi această discuție, această temă. E adevărat că și pe unul și pe celălalt și întreaga organizație trebuie să ia în calcul și eventualele prejudicii de imagine pe care un membru le poate aduce Partidului Social Democrat. Și atunci, cu siguranță, vom avea o discuție foarte dură, pentru că
E adevărat, activitatea politică ne interesează foarte mult, dar și imaginea pe care o are Partidul Social Democrat ne interesează la fel de mult. Mai ales că în învățământ sunt tensiuni, mulți oameni care au un cuvânt de spus. Care trebuiesc îndepărtate și lucruri care trebuiesc foarte clar stabilite și explicate. Cred că și lucrul acesta s-a discutat foarte serios și în cadrul ședinței. Cred că a lipsit comunicarea foarte mult în perioada trecută între Ion Ișvan și unii membri ai organizației, atât la nivel municipal, cât și la nivel județean. A fost un lucru pe care l-am reproșat și eu, domnului inspector general, și pe care și l-a însușit și dumnealui. A promis un lucru clar, că va face tot posibilul să explice tuturor întotdeauna deciziile pe care le ia pentru a nu se mai ajunge în situații din acestea limită. Bun. O altă chestiune despre care se discută și prezintă interes este cea nominalizării persoanelor pentru funcțiile vacante de secretar de stat. PSD a nominalizat prin vocea președintelui deja 3 persoane care ar putea să ocupe o funcție de secretar de stat la nivelul guvernului Dăncilă. Care este poziția organizației PSD Târgu Jiu vis-a-vis de aceste propuneri? Că organizația PSD Târgu Jiu, fiind cea mai mare, presupun că are și niște pretenții în ceea ce privește funcțiile pe care le-ar putea obține organizația PSD Gorj. Pentru fiecare dintre cei 3, organizația municipală își dă și și-a dat acceptul fără nicio problemă. Ba mai mult, am susținut pe fiecare dintre cei 3, cunoscându-i personal foarte bine. Atât urmarea activității politice, cât și urmarea activității pe care fiecare o are în domeniul în care lucrează. Domnul Bebe Ionică este deja cunoscut, a mai fost secretar de stat, a fost un om care și-a îndeplinit foarte serios sarcinile în ministerul din care a făcut parte și de departe îl recomandă acest lucru pentru o funcție de secretar de stat în actualul guvern. Domnul Prunariu și domnul Toader Pasti sunt doi colegi care merită aprecierea noastră. Fiecare dintre ei și-a îndeplinit toate sarcinile de partid și la locul sau în domeniul în care au activat, de asemenea, au performat și de departe și-au îndeplinit obligațiile. De aceea am și susținut și pe unul și pe celălalt fără nicio rezervă atunci când s-au purtat discuțiile pentru secretar de stat. E adevărat că Târgu Jiu are nevoie de acești oameni, cum are nevoie, iată, și de Andrei Maioreanu, care este secretar de stat, este un secretar de stat cu care ne mândrim, care a făcut dovada că știe și că pe domeniul energetic și minier este unul dintre cei mai pregătiți oameni de acolo din cadrul ministerului. Și actualul ministru l-a apreciat, l-a păstrat în echipa domniei sale și cu Andrei Maioreanu chiar putem merge la orice acțiune a organizației județene și fără nicio reținere. A fost printre inițiatorii acelei întâlniri pe care am avut-o aici sau au avut-o parlamentarii cu forurile de conducere a mai multor județe vis-a-vis de ce înseamnă partea de hidro, de producere energie pe Valea Jiului. Și sper ca în continuare domnul Andrei Maioreanu să ducă această luptă mai departe. Am văzut că și domnul Bobaru a cuplat foarte bine și merită toată aprecierea noastră. E păcat de o astfel de investiție să nu se finalizeze și să nu avem posibilitatea să furnizăm în sistemul energetic național energie ieftină, în situația în care peste 80, aproape 90% din investiție este realizată. Sunt investiții pe care ni le-am dorit și nu cred că
nu se poate găsi o cale de a se finaliza și a se pune în operă, cu atât mai mult cu cât în discuțiile pe care le-am avut cu domnul Maioreanu am înțeles foarte clar că se obligă prin contractul pe care l-au ca pe acest traseu să se asigure un anumit debit de apă pentru ca fauna și flora să nu aibă de suferit. Iar în situații extreme, în situații de secetă, se obligă să oprească întreaga activitate pentru ca pe defileu, pe traseul Jiului să nu se întâmple Sper nimic. Sper să fie acceptate aceste soluții pentru că e păcat mediu. De investiția asta. Vreau să vă întreb despre Congresul PSD. Aveți 82 de delegați, cei de la Gorj. Mă interesează dacă în discuțiile pe care le-ați avut în organizație ați luat în calcul varianta în care cineva va candida pentru vreuna dintre pozițiile de vicepreședinte. Știm că în trecut PSD Gorj a mai deținut această funcție la nivelul organizației județene. Avem 82 de delegați. Solicitarea au fost mult mai multe. Există o linie de partid pe care trebuie să mergem cu toții. Există un anumit număr de locuri. S-a stabilit după un algoritm, după anumite criterii. Iar Târgu Jiu sau județul Gorj trebuie să meargă cu 82 de delegați la acest congres. Este foarte bună întrebarea. Și noi am luat în discuție o eventuală candidatură pentru un post de vicepreședinte la nivel național. Am mai avut un reprezentant sau am mai avut reprezentanții în birourile permanente naționale anterioare. Ultimul nostru reprezentant a fost domnul Călinoiu, a fost vicepreședinte la nivel național. Dar nu știam sau n-am avut toate informațiile vis-a-vis de discuțiile pe care le-ar putea genera următoarele întâlniri în cadrul Comitetului Executiv Național. Ieri a avut loc o primă ședință a Comitetului Executiv Național. S-au mai tranșat foarte multe lucruri și s-au mai pus la punct foarte multe lucruri în cadrul acestui comitet executiv, printre care știți că s-a discutat și vis-a-vis de cele două funcții foarte importante în partid, aceea de președinte executiv și de secretar general, două funcții care vor fi alese în cadrul congresului, în cadrul congresului extraordinar. Am informația că vineri va mai avea loc încă o ședință a Comitetului Executiv, o ședință finală în care să se decidă foarte clar toate detaliile privind modul de desfășurare al congresului. Până vineri vom purta discuții aici în cadrul organizației PSD Gorj. Vom purta o discuție și cu domnul senator Florin Cârciumaru și cu domnul deputat Mihai Weber. Voi purta o discuție și cu domnul Cosmin Popescu în vederea stabilirii condițiilor în care noi ne putem angaja într-o luptă pentru ocuparea unei funcții de vicepreședinte la nivel național. E adevărat că se va merge pe un criteriu nou. Este ceva nou abordat acum de PSD și anume modul de alegere al vicepreședinților. Se vor alege 16 președinți, 8 bărbați, 8 femei, pe cele 8 regiuni care se cunosc deja pentru fiecare în parte. Este deci, adevărat practic, că vom avea... ce organizații județene este clar cu cine ați intra în competiție? Sunt aceleași județe care intră și în ADR-uri. Adică e Gorjul, e Vâlcea, este Doljul, Oltul și Mehedințul. Deci sunt organizații puternice cu care intrați în competiție. N-am putea spune cine de unde va ocupa funcții de vicepreședinte, atât bărbat cât și femeie. Pentru că sunt toate organizații foarte puternice, organizații care
au demonstrat la ultimele alegeri, să nu mergem foarte mult în trecut, au demonstrat că au un potențial foarte mare, rezultatele au fost foarte bune și niciuna din organizațiile astea nu poate fi eliminată sau neglijată în competiție. Context. Deci lupta va fi destul de strânsă, e adevărat că și încărcarea va fi una pe măsură, pentru că fiecare regiune după aceea va avea foarte mult de luptat și de demonstrat că își merită poziția pe care o are în cadrul Biroului Permanent Național. La noi Doljul este de departe un județ, da, lider, un județ cu care vom purta discuții și vom face tot felul de analize, dar și celelalte județe sunt la fel de importante și la fel de aproape de noi și ca și rezultate și ca și dezvoltarea membrilor Partidului Social Democrat. Ne dorim să ieșim întăriți din acest congres extraordinar, ne dorim să ieșim și cu un proiect, așa cum spunea și domnul președinte Liviu Dragnea, cu un proiect pentru România, pentru viitor, pentru că ne interesează să aplicăm atât programul pe care l-am prezentat românilor și cu circa un an și 3 luni în urmă, în noiembrie 2016, dar pe lângă acest program ne interesează foarte mult și viitorul pe care îl va avea România, pentru că, iată, avem în fața noastră provocările anilor 2019 și 2020. 2019 înseamnă foarte mult pentru noi, pe lângă europarlamentarele care bat la ușe, alegerile prezidențiale și președinția Uniunii Europene. Este încă o provocare foarte serioasă și chiar trebuie să fim cu toții, toți românii trebuie să fim foarte atenți la ce se va întâmpla vis-a-vis de această provocare. Da, probabil că e mai mult optimism în rândurile PSD, cu scepticism privim cei din afară evoluția lucrurilor, pentru că de-a lungul istoriei recente România a reușit să eșueze lamentabil în anumite provocări din astea pe plan internațional, dar vom vedea ce se va întâmpla, sperăm că mai bine. Aș vrea să, pentru că sunt foarte multe lucruri din punct de vedere al primăriei Târgu Jiu pe care vreau să le discutăm și politic ar mai fi o grămadă, dar aș vrea să ne focalizăm un pic pe chestiuni punctuale. Înainte de a discuta de zăpezirea, unde sunt foarte multe reproșuri care pot fi aduse primăriei Târgu Jiu, aș vrea să ne ajutați să înțelegem situația din Consiliul Local în momentul de față. Lucrurile par să fi suportat niște modificări, în sensul că, e adevărat, multe dintre inițiativele primarului liberal treceau și înainte de începutul acestui an, numai că la ultimele două ședințe cam fost unanimitate pe proiecte, n-au mai fost discuții așa cum fuseseră în trecut și aș vrea să vă întreb dacă s-au purtat negocieri, pentru că dacă s-au purtat e clar că ați participat la ele și care este modul de operare pe care l-ați stabilit în cadrul acestor negocieri, atât cât puteți să faceți public. Nu am purtat negocieri, ca să elimin din start această temă. În schimb, am purtat discuții cu colegii de partid și colegii de alianță și acest lucru s-a putut observa în modul în care a fost. Acum două ședințe au trecut toate proiectele în 15 minute, nici nu știam, am crezut că ne-a picat nouă transmisiunea, dar de fapt se terminase ședința de Consiliu. Da. Modul în care abordăm fiecare temă, fiecare proiect și modul în care se desfășoară ședința ordinară sau extraordinară sau de îndată pe care domnul primar o convoacă atunci când este cazul. Ei bine, am stabilit în cadrul discuțiilor cu colegii de alianță să purtăm tot ce înseamnă discuție pe proiectele pe care ni le prezintă aparatul de specialitate al primăriei în cadrul ședințelor de comisii și să facem tot posibilul să eliminăm toate problemele care pot conduce la discuții ineficiente și discuții care să nu fie privite
de către cetățenii municipiului Târgu Jiu cu ură sau să producă mai mult disconfort decât este deja în ceea ce privește relația pe care Consiliul Local și cetățenii o are în, o au în momentul de față. Ei bine, am înțeles cu toții acest lucru, am făcut în așa fel încât în ședințele de comisii să se rezolve tot ce înseamnă nelămurire. Cred că ați observat că dintre colegii de partid și de alianță niciunul nu a mai ridicat probleme majore, doar mici întrebări sau mici probleme care ar mai veni să completeze oarecum proiectul de hotărâre cu câteva amendamente mărunte. În ceea ce ne privește, ne știm foarte bine și ne cunoaștem foarte bine rolul. Este acela de a construi și de a munci pentru Târgu Jiu. Acum, depinde care va fi reacția domnului primar. Dacă domnul primar înțelege mesajul pe care alianța PSD-ALDE-PSRO a transmis-o, este un lucru bun. Dacă domnul primar va încerca din nou să creeze tensiuni și să arunce în cadrul Consiliului un proiect din acela nefundamentat, neargumentat, fără substanță, doar pentru a tensiona din nou lucrurile, este problema domniei sale. În ceea ce mă privește, cred că am demonstrat că se poate lucra și altfel. Și cred că ar trebui să înțeleagă toată lumea acest lucru, inclusiv domnul primar. Da, vom vedea în ce măsură să înțeleg aceste mesaje, cu atât mai mult cu cât sunt niște obiective, sunt niște chestiuni foarte importante unde trebuie ca primăria Târgu Jiu să nu rateze. Un exemplu pe care l-aș da eu și sunt mulți colegi de-ai mei, unii chiar susținătorii foarte mari ai primarului, care n-au înțeles de ce primăria Târgu Jiu nu s-a înscris, de exemplu, la licitația pentru Casa de Cultură, pentru că riscăm să rămânem din nou pe din afară în condițiile în care Târgu Jiu are nevoie ca de aer de un astfel de o astfel de locație în care se poate desfășura și evenimente de toate naturile, pe care acum multe dintre ele se desfășoară în spațiu privat. Da, chiar m-a distrat un punct de vedere al unei persoane, al unui cetățean, cum că ar trebui să construim o altă casă de cultură. Ar fi ultimul lucru la care avem făcută gata și avem acces la ea, teoretic. Absolut, ar fi ultimul lucru pe care l-am gândit și ultima variantă pe care abordau vis-a-vis de construirea unei noi case de cultură, atâta timp cât avem o casă de cultură construită pe un teren al primăriei. Al primăriei, pentru care trebuie să vă și recuperați. O datorie foarte mare față de primăria municipiului Târgu Jiu vis-a-vis de impozitele și taxele neplătite de ani de zile. Datoria este una considerabilă, e cam, nu cam, 25% din valoarea evaluării casei de cultură în acest moment la lichidator. Dar nu am rămas indiferenți, știm fiecare pas pe care trebuie să-l facem și astăzi de dimineață am discutat această problemă cu domnul secretar al primăriei municipiului Târgu Jiu. Domnia s-a ținut legătura mai departe cu lichidatorul și pentru următoarea ședință de Consiliu vom pregăti o ofertă întrucât următoarea licitație va fi pe data de 2 aprilie. Da. Deci primăria Târgu Jiu va pregăti o ofertă care va fi prezentată Consiliului Local la ultima ședință, la ședința din luna asta, ședința ordinară pe care o vom avea și cu siguranță ne vom prezenta în fața lichidatorului judiciar cu oferta primăriei pentru preluarea casei de cultură. Este un lăcaș de care trebuie să avem grijă, este exact cum se discuta înainte, un loc în care
poate fi organizat orice eveniment cultural la un nivel foarte, foarte ridicat. Am înțeles că ați discutat cu secretarul. Primarul este în aceeași, pe aceeași lungime de undă în această chestiune? Am discutat împreună cu domnul secretar, astăzi într-o mică operativă această deci problemă. Nu se pune problema să se mai întâmple nu. Ceva, nu, nu știu exclus. Cum s-a mai întâmplat în trecut vis-a-vis de nu știu ce proiect. De data asta... Eu cred, sau sunt sigur că nu se poate schimba nimic din discuțiile pe care le-am avut astăzi de dimineață, pentru că ne interesează, ba mai mult, noi am preconizat niște sume și atunci care, când am discutat despre buget. Și o sumă este prevăzută în bugetul pe anul 2018 în mod special pentru, pentru achiziția casei de cultură. Urmăm de altfel exemplul și Consiliului Județean care a preluat un alt edificiu de cam același domeniu și pe care, iată, îl modernizează și ne vom putea cu toții bucura de evenimentele care vor putea fi organizate acolo. Dar Casa de Cultură a Municipiului Târgu Jiu trebuie să fie a Municipiului Târgu Jiu. Vor fi cu siguranță, va intra cu siguranță într-un proiect foarte amplu de modernizare, de îmbunătățirea condițiilor pentru organizarea evenimentelor viitoare, pentru că lasă enorm de mult de dorit. Nu s-a mai investit de foarte mulți ani, este într-o stare destul de avansată de degradare pe anumite componente. Mai ales sala de spectacole, pentru că acolo este una dintre marile probleme. Da. Am trăit cu toții niște momente, unele chiar penibile, da. Aș putea spune, în care actori cu renume au fost obligați să își prezinte spectacolele în condiții destul de și au și rele. Spus au și pe scenă subliniat că nu, acest lucru, da. Că nu vor reveni decât atunci când, când se va reface. Se vor remedia. Vom vedea ce se întâmplă din acest punct de vedere, pentru că e adevărat, ne trebuie. Aș vrea să mai vorbim și despre alte investiții al cărui, cum să spun, status în momentul de față îl înțelegem mai greu că e destul de complicat, mai ales că în continuare primăria municipiului Târgu Jiu are niște probleme de comunicare pe care vă încăpățânați să nu le rezolvați. V-aș întreba cum vedeți dumneavoastră comparând cu alții ani felul în care s-a făcut dezăpezire la Târgu Jiu, pentru că din ce am văzut din pozițiile publice ale primăriei, din discuțiile și declarațiile făcute de anumite persoane care activează în interiorul primăriei Târgu Jiu, am înțeles că nu s-a făcut dezăpezire decât atunci când un primar a stat lângă domnul Zaharia să se asigure că se face dezăpezire. Ba mai mult, orice loc care nu a fost dezăpezit este strict, pentru că în continuare și canele la adresa primarului continuă. Eu îi cunosc destul de bine pe cei care activează la edilitarea societatea la care Consiliul Local este majoritar. De fapt, este unic acționar și vă pot spune că cei doi directori, directorul general și directorul adjunct al acestei societăți, și-au făcut datoria la fel ca și în anii trecuți. Au răspuns comenzilor, personal am stat și cu unul și cu celălalt poate ore întregi sau ore în șir. Da. Să organizăm și să coordonăm activitățile privind dezăpezirea, împrăștirea de material antiderapant, coordonarea oamenilor din teren, coordonarea mașinilor în teren. Fiecare dintre ei a știut și știe ce să facă. E foarte adevărat că trebuie să fie și cineva care coordonează toate lucrurile astea și am avut foarte mare încredere în cei doi, cu atât mai mult cu cât pentru mine și pentru cei doi nu contează că este dimineață sau seară, că este în cursul săptămânii sau un weekend.
Știm cu toții că această activitate, activitatea de primar, viceprimar, director, nu înseamnă 8 ore pe zi și 5 zile din săptămână. Nu, înseamnă 24 din 24, 7 zile din 7. Ei bine, am lucrat foarte bine cu cei doi în perioada trecută. E adevărat, căderile masive de zăpadă au condus și la apariția anumitor fricțiuni și nemulțumiri. Au fost momente în care urmarea căderilor permanente de zăpadă, mașinile treceau și după o oră când treceau prin aceleași zone, era deja stratul destul refăcut, de consistent, da, de zăpadă refăcut. Deci n-aș putea să-i acuz absolut cu nimic, nici pe unul, nici pe celălalt și nici pe colegii mei, pentru că noi am rămas puțin ancorați în perioada trecută, când domnul Cârciumaru era în mijlocul nostru și ba mai avem stațiile la noi, ba avem telefoanele la noi, ne împărțim rapid pe zone și comunicăm. Ce este foarte adevărat și ce este corect să știe toată lumea. Întotdeauna în situații de genul acesta există niște priorități. Există un program pe care trebuie să-l respecte toți cei care sunt erau în comandamentul de iarnă și există niște priorități, pentru că mașinile nu le putem trimite pe străzile cele mai mici înainte de a curăți bulevardele. Deci întotdeauna se pornește de la nivel de bulevard și zone principale care trebuiesc dezăpezite, ca după aceea fiecare mașină să-și intre în obligații și în atribuțiuni pe străzile lăturalnice și într-un final în mijlocul cartierelor. Ce nu am înțeles niciodată și aici aș face o mică paranteză, pentru că am văzut că și la mine s-a întâmplat același lucru în fața casei. Am făcut dezăpezire prin curte, am ieșit, am deschis poarta, mi-am curățit, am făcut o alee mai departe, în așa fel încât să nu aibă și soția mea de suferit când iese din curte. Și a doua zi de dimineață, cei care au avuseseră mașinile acolo au dezăpezit mașinile pe alea făcută de mine. N-am înțeles de ce nu înțelege toată lumea. Dom'le, când sunt situații de genul acesta, nu este o rușine să facem puțină curățenie în jurul mașinii. Nu este o rușine să dăm zăpada la o parte și să ne avantajăm pe noi. Pentru că fiecare dintre noi trebuie să aibă grijă de o anumită zonă. Alea de la ieșirea din bloc, zona în care îmi parchez mașina, aleea de lângă bloc. Deci sunt câteva lucruri pe care trebuie să le luăm și noi în calcul ca și cetățeni, înainte de a trimite permanent petar de către primărie. Bun, deci dumneavoastră ziceți că s-a făcut ce s-a putut în condițiile date și că nu se pune problema să fi șicanat cineva sau să facă cineva, nu știu, niște chestiuni intenționate care să afecteze imaginea actualului primar. Că până la urmă asta e din nou discuția. Nu. Deci comandamentul și-a făcut treaba foarte bine. Acum e posibil ca domnul primar să fie avut alte așteptări. Eu cred că a înțeles și domnia sa care este mersul acestui program. Pentru că, așa cum spuneam, nu lucrează nimeni fără un proiect, fără un program și fără bani. Da, deci toate lucrurile astea trebuiesc avute în vedere. Ca să cer lui edilitarea să facă dezăpezire, eu trebuie să-i asigur niște bani. În momentul în care i-am asigurat banii, în momentul în care i-am asigurat condițiile, eu trebuie să-i cer servicii. În momentul în care i-am coordonat planul de acțiune, da, și probabil că se stabilesc niște priorități, însușit, da? Da, eu trebuie să îi cer mai departe. Bun, și s-au întrunit condițiile astea? Până la urmă? Într-un final, da, sigur, s-au întrunit și am văzut cu toții că am ieșit la liman fără probleme. Da. Spuneți-mi care este situația centurii. Am văzut că inclusiv niște interpelări s-ar pregăti pentru ministrul transporturilor, că sunt probleme și că, deși acum în primăvară lucrările trebuiau reluate pe mai multe tronsoane ale centurii, practic acest lucru nu este posibil în momentul de față. Discuțiile pe care le-am avut cu domnul senator
au mai condus și la alte aspecte pe care nu toată lumea le cunoaște. E adevărat, domnul senator are și o interpelare făcută actualului ministru. Este binevenită această interpelare, pentru că domnul ministru trebuie să știe de toate problemele vis-a-vis de transportul din, sau infrastructura rutieră din, din județul Gorj. Iar în ceea ce privește centura ocolitoare, știu că deja s-a purtat o discuție în actualul CNAIR, fostul CNADNR, da, vis-a-vis de scoaterea la licitație a lucrărilor care trebuiesc făcute în continuare și suplimentare, pentru că știm cu toții că s-a constatat că anumite lucruri nu au fost prinse în vechiul proiect. În ceea ce ne privește, eu am discutat permanent și am comunicat permanent cu Serviciul Agricol pentru ca acea problemă care chipurile ar fi în dreptul nostru vis-a-vis de lucrările de parcelare, de cadastrare, de finalizarea lucrărilor privind cadastrările din zonă să fie finalizată. Am primit și cu siguranță este de foarte bun augur acest ajutor. Am primit ajutor de la ANCPI, de la Oficiul de Cadastru de la noi. S-au organizat licitații pentru parcelarea zonelor mixte de către ANCPI și acest lucru este un mare avantaj făcut municipalității, iar noi am scos la licitație și vom licita zonele extravilane, lucru care poate fi făcut în perioade rapide de timp. Sper ca cei de la CNAIR să finalizeze rapid licitațiile și să se apuce de lucru. Pe lungimea de 15 km există suficient front de lucru. Deci nu cred că ar fi nicio imposibilitate de a se lucra dacă există voință. Voință, da. Sunt multe probleme la centură. Eu sper să se rezolve, pentru că lucrările sunt ieșite din termen și în condițiile în care stagnăm și acum la începutul acestui an, când s-ar putea lucra... Cele mai grele lucrări, lucrările de artă, poduri, podețe, lucrări de anvergură, da, și lucrări care durează mai mult timp, în mare parte au fost realizate. E adevărat că acum trebuie așternut covorul asfaltic și create legăturile între aceste trosoane. Lucrări. Da. Și atunci, cu siguranță, se finalizează, cred, dacă sper se demarează lucrările, să se vor finaliza mai rapid. Repede. Cei 5 km sunt aproape gata pe partea de vest. Ziceți-mi dacă s-au făcut progrese în ceea ce privește stadionul. Progrese sunt. Sunt progrese în sensul că de la Compania Națională de Investiții a plecat proiectul privind lucrările suplimentare pentru stadion. Urmează ședința de comisie a Ministerului Dezvoltării Regionale în care va fi discutat acest proiect cu lucrările suplimentare și, bineînțeles, o altă întâlnire în cadrul Comisiei Interministeriale. Știm că sunt mai multe ministere care trebuie să-și pună viza pe acest proiect, urmând ca guvernul să ne aloce fondurile necesare. N-aș putea să dau un termen vis-a-vis de alocarea fondurilor. Aș putea și pot să vă spun că toate lucrările care mai sunt de executat nu durează mai mult de aproximativ 3 luni de zile. Din momentul în care sunt demarate. Deci cu cât primim mai rapid banii, cu atât stadionul este mai rapid finalizat. Și vă pot spune... Investitorii care și-au manifestat intenția, dacă sunt, să vină să activeze în interiorul stadionului, au disponibilitatea de a aștepta această perioadă? Că și stadionul a ieșit din termen. Tocmai de aia vă întreb. Până în acest moment nu au fost angajate niște discuții la obiect, pentru că până când nu avem recepția finală făcută,
nu avem predarea de la Compania Națională de Investiții către primărie, nu putem angaja discuții și nu putem angaja mai departe niște teme de discuție vis-a-vis de spațiile care vor rezulta. Ce știm? Știm pentru că am fost acolo și am urmărit lucrările. Știm că există un hotel, un restaurant, spații pentru baruri, pentru săli de conferință, săli care se pretează la diferite activități. Dar până aici. Dar până aici, punct. Înainte de a purta o discuție, trebuie să fii proprietarul sau deținătorul absolut al investiției. De-abia după aceea putem angaja discuții și teme. Suntem la final. Aș vrea să vă întreb, știu că v-ați implicat în discuțiile privind evenimentele care ar urma să fie la sala sporturilor, mă refer aici la box. Puteți să-mi spuneți ce se întâmplă? Câteva detalii din cadrul acestor discuții? Lucrurile merg spre bine, da. În sensul că deja, iată, campionatul național s-a finalizat conform programului pe care l-am avut. Bucuria este cu atât mai mare cu cât avem deja doi gorjeni, avem doi gorjeni în faza următoare a participării la campionatul european, Bălteanu și Fâciu, categorii diferite, 52 și 75 de kilograme. I-am felicitat, îi felicităm încă o dată pentru că ne vor reprezenta și pe noi ca și gorjeni, de pe lângă faptul că sunt de departe, da. Reprezintă România. Dar bucuria e mai mare pentru că sunt gorjenii noștri. Se poartă discuții în continuare cu Federația Română de Box. Am ținut permanent legătura cu președintele Asociației Județene de Box, domnul Brăilă Cătălin, care a fost la București zilele trecute, s-a întâlnit cu președintele Federației Române de Box, în vederea definitivării listei participanților. Se pare că vor fi undeva peste 30 de state prezente la acest campionat de box, un număr impresionant, și pentru aceasta noi trebuie să asigurăm toate condițiile, de aceea facem tot posibilul să nu fie, să nu apară nicio fisură. De toate condițiile strict legate de sale parte și... De sală, parte sau de și sală, cazare... Nu neapărat, dar partea de sală, de asigurarea condițiilor de antrenament, asigurarea condițiilor de recuperare, asigurarea a condițiilor de transmitere mai departe, pentru că vor fi posturi de radio, TV interesată prezente, de aceste transmisii. Media va fi... Absolut. Super prezentă în această sală și atunci condițiile trebuie să fie unele deosebite. Chiar zilele trecute am discutat cu colegii mei vis-a-vis de instalarea internetului, să aibă foarte mare grijă pentru că trebuie o anumită bandă de transmisie și dumneavoastră știți foarte bine acest lucru. Puteți să spuneți acum în ce proporție se va face sau nu se va face? Sau este nu, în proporție de 100%. Campionatul european se va desfășura aici la Târgu Jiu, începând cu data de 25, când va fi inaugurată oficial sala sporturilor. A mai fost o competiție de o astfel de anvergură la Târgu Jiu? În Târgu Jiu nu. Este prima de acest fel și ne bucură foarte mult, ținând cont de deschiderea pe care o are Târgu Jiu prin organizarea acestui campionat. Deci este un campionat transmis în întreaga Europa, este un campionat care ne promovează pe noi ca târgujeni și ca și gorjeni, lucru de care trebuie să ținem cont în mod special. Mulțumesc tare mult că ați venit în seara asta. Mă aștept cu drag și cu alte ocazii. Doamnelor, domnilor, punem punct aici și ne revedem mâine seară. Seară bună tuturor!